Hei! Bine ați revenit la episodul 2 din acest Minecraft pe Survival. Am zis data trecută că o să căutăm un alt sat. Am să mai caut prin satul ăsta ce mai e de luat. Oh, salut măi, ce mai faci? Mai vrei fân? Nu mai vrei. Te-ai săturat. Nu-ți place trade-ul ăsta, nu? E cam risipiu de emeralde, nu? Să înțeleg. Foarte bine, măi. Și să mai căutăm ce putem să mai luăm pe satul ăsta, că nu vreau să mai stau mult. Sincer, nu vreau să mai stau cam deloc. Vreau să mă duc să caut un alt sat. Și... da, ce mai păstrăm pe aici, ce mai aruncăm? Nu cred că mai aruncăm nimic. Tot ce am aici este de folos. Bun, mai erau niște case în partea aia acolo. Să mă duc să văd ce găsești prin ele pe acolo să mai iau, dacă mai e ceva de luat. De obicei, satele astea, în afară de pâine și, nu știu, alte chestii care nu-s bune, nu prea găsești. Salut, salut, mai. Ne mai vedem? Nu știu. Poate da, poate nu. Oh, salut, ochiosule. Tot hârtie vinzi, nu? Bravo ție. Aici, în casa asta, nu avem nimic. Încă mai e o casă acolo. Vedem pe aici. Ceva? Nah. Neinteresant. Să zic așa. Văd că v-ați apucat de o fermă aici. Bă, dar sunteți harnici, din câte văd eu. Aveți și pepene aici. Nu vă spărați dacă vă iau și un pepene, nu? Nu vă spărați. Hai că unul nici să cunoaște, uite. Tot a rămas grămada mare, tot aveți o grămadă pepeni să vindeți, să mâncați, faceți ce vreți voi. Că mai e o casă aici. Să vedem. Nimic. Pat. Un singur pat. În ce parte să mergem? Vreau să plec de aici, gata. Gata. S-a luat de satul ăsta. Nu vreau să-l mai văd. Mergem în partea asta, pe aici. Mi-am luat papagalii și am pornit la drum. Drum. Am pornit la drum. Să vedem ce găsim în partea asta. Nu vrei, mă, semințe? Nu mai vrei? Te-ai săturat? Fereai tu să fii. Ai mâncat o grămadă atunci când ne-am împrietenit. Acum nu mai vrei. Asta le aruncăm la gunoi. Ce să facem? Oh, uite și niște căluți pe aici. Uite un căluț mic. Ce frumos era. Ia zi, măi. Vrei să fim prieteni? Nu prea vrei, a? Normal că nu vrei, că am torța aia în mână și ți-e frică că îți dau foc. Nu-ți dau foc, stai liniștit. Că știu cum să o țin în mână. Nu-ți convine așa? Băi, o să schimb dacă nu-ți convine. Vrei să am mâinile goale, să vezi că sunt inofensiv? Să înțeleg. Face și asta. Așa vrei să fim prieteni? Perfect. Perfect. Ne-am prietenit repede. Bine că am găsit șaua asta în casa aia, la villager. Ne-am făcut și al patrulea prieten. Am avut 3 papagali, unul l-am pierdut pe drum, nu știu pe unde. S-a pierdut, a rămas în urmă acolo. Și îi mai am pe ăștia 2 și căluțul. Hai, căluțule, du-mă undeva frumos să-mi fac o casă. Poate te păstrezi și pe tine, eu știu. Poate nu. Să vedem. Să vede deșert acolo. Interesant. Ar fi frumos să găsim un templu. Deșertul ăsta chiar ar fi util. Ușor. Ușor, căluțule, că uite, sare bine căluțul. Se amortizează bine. Hai, căluțule, du-mă departe. Du-mă la satul ăla care vreau eu să-l găsesc. Ia vezi tu pe aici, ai grijă. Să nu cazi pe undeva pe aici, să te rănești. Ce avem noi pe acolo? Nu se vede niciun templu pe aici. Mare grijă, căluțule! Mare grijă! Scuze, n-am vrut. N-am vrut să te arunc de la înălțimea. Hai că n-ai pățit-o prea rău. Câteva inimioare, oricum, stăteau degeaba așa în plus. Trebuie să sărim partea cealaltă. Hop, ușor, să nu vreau să te neci. Hai să sărim pe aici. 3, 2, 1. 3, 2, 1 și... Da.
Hai că ai sărit de până în partea de altă. Îmi place el că știe să nuate ăsta, eu uite-l. Nuată chiar bine. Partea savana. Vreau să ies din savana asta. Avem pe parte savana, pe parte avem junglă. Unde să te duci, unde să te duci. Mergem și noi pe aici, prin jumate. Poate găsim ceva mai bun. Avem acolo un lac de lavă. Era bun să facem un pod. Opa, scuze căluțul. Chiar n-a fost intenționat, să știi. Cred că aici ne luăm rămas bun, căluțule, că e aici apa cam adâncă și s-ar putea să te am pe conștiință după aia. Nu vreau asta. Rămâi acolo că, nu știu, poate ne mai vedem. Rămânem prieteni totuși. Să-mi scrii, să-mi trimiți o scrisoare ceva, să-mi spui dacă ești bine sau nu ești bine, eu știu. Să ne continuăm drumul. Am găsit un portal ruinat. Asta e și ruinat și băgat în nisip. Ce să mai... Hai să luăm blocul ăsta de gold, să facem un... mai am crafting table, nu mai am. Să facem un crafting table. O să fac o lopată de... Facem de stone, că nu mai am iron. Da. Și să mă apuc să sap, să caut, vreau să caut chestul ăla. Eu cred că trebuie să fie pe aici undeva chestul. Haide, chestul. Opa, s-a auzit un puișor de zombalău. Hai cu chestul. Unde este chestul? Da. Băi, nu! Nu! Băi, papagal tântălău ce ești. Ce-ai căutat, mă, acolo? Băi, vino și tu mai aproape să nu caci tu acolo. M-am rămas cu un papagal, ce rău îmi pare. Chiar îi vreau pe amândoi. Firarel de chest. Sper să merite. Am pierdut un papagal pentru chestul ăsta. Puteam să-l las să merg mai departe. Da, na. Vrei chestul când găsești un portal ruinat. Că oare ce poți să găsești în el bun? Niște chestii de gold, niște nuggets-uri și flint. Pentru asta nu s-a meritat. Hai să mergem mai departe. Și o să ne vedem când găsim un sat. Fix când o să găsim un sat, atunci ne revedem. Și după multe căutări și foarte multe căutări, satul a apărut. Ia uitați-l. Asta e în jumate în pădure, jumate în deșert. Pare interesant și satul ăsta. Nu știu ce să zic. Nu mă atrage foarte tare, sincer. Tot altceva vreau. Da, hai să vedem ce găsim prin satul ăsta. Ce au băieții ăștia pe aici? Ce au strânșit? Ce au muncit? Aveți, mă, ceva de luat? Aoleu, tot haine de-astea de piele. Ce deci, mai? Uite, ăsta e bun, ăsta ne dă săgeți. Ăsta ar fi chiar bun. Ăsta ne dă ceva, armură, nu. Nimic. Fân, o grămadă de fân aveți. Nu mai stați să trec cu fânul, că nu mai vreau. Vreau să-mi găsesc satul ăla bun. Altceva? Suntem aici. Aici ceva? Nu. Un pat. Avem golemul. Nimic. Ăsta stă ascuns aici. Ce faci, mă, acolo? Te-am prins. Nimic. Aveți și voi o mică fermă aici. Altceva? Nimic nu văd. Și ăsta e mai sărac ca celălalt. Uite și o pisică acolo sus. Ce zici? Uite și pe ăștia. Mă gândeam, căutam un fierar, dar nu cred că au așa ceva băieții ăștia. Din păcate, nici satul ăsta nu e ceea ce caut. Am să... nimic. Am să plec mai departe, cred. Îmi iau bărcuța și cred că am să plec mai departe. Da. Cred că asta am să fac. Nu văd nimic bun aici. Fonul ăsta nu-l mai stau să le iau acum aici. Aici sunt vaci cu oi amestecate, le-ați pus împreună acolo să facă mutanți, să... Doamne. Aici poate e ceva? Da.
Ca lumea. Mai ca lumea. Și aici nimic. Da, cred că mi-au bărcuța. Mi-au bărcuța și mă pregătesc de plecare, că nu, aici nu se poate așa ceva. Nu e nimic. Mergem în partea asta. No. Te niște broscuțe. Și cred că o să not fix în partea aia, în față. Bună broscuțe. Fix acolo să not. Să mergem într-o altă zonă, într-o altă chestie. Hai să scoatem bărcuța și să plecăm la drum. Deci ce zic? Și după multe căutări și plimbări pe ocean, pe mare, am găsit o corabie scufundată și vreau să explorez. Să vedem ce aș putea să găsesc în corabia asta minunată. Ar trebui să fie cel puțin 2 chesturi. Sau cel mult. Nici nu mai știu exact. Dar cred că 2 sunt sigur. Unul trebuie să fie aici, care are mai nimic. Morcovi, hârtie, fân, chestii. Și trebuie să fie unul puțin mai în față, dacă mi-aduc aminte bine. Să vedem exact unde mai... Da, unde sunt trapdoor-urile astea pe aici? Da, partea cealaltă, acolo. Acolo jos. Hai să intrăm aici. Și uite-l acolo. Am găsit comoara. Foarte, foarte bine. Chiar am nevoie de comoara de asta. Să vedem ce găsim la comoara respectivă. Și se pare că s-a făcut noapte. Trebuie să merg să dorm neapărat. Și o să încep dimineața să caut comoara. Acum vreau să dorm, să găsesc o insuliță mică departe de mobi, să pot să mă pun patul să dorm. Așa. Haide, mă. Gata. S-a făcut dimineață. Și suntem plini de viață. Să căutăm comoara. Să vedem ce găsim în comoara asta. În ce parte? În partea aia? Sau aia? Sau unde? Partea aia? A? Avem o grămadă de căutat. Nici nu știu în ce parte, dar o să revin să vedem în ce parte. Și după lungi căutări am găsit comoara. Am căutat ceva alea, să știți. N-a fost așa de ușor de găsit locul. Nu pot să zic că am găsit comoara. Încă o caut. Acum trebuie să defrișez pe aici, să distrug tot nisipul ăsta, să sap, să nu mai știu de capul meu în ce parte. Mereu se găsește greu asta, nu știu de ce, dar niciodată nu e punctul fix acolo unde trebuie să cauți. Cred că în partea asta se vedea. Sau, stai să mă mai bine. Așa? Nu. Așa. Și așa drept în față, nu? Așa trebuie să fie. Acolo. Uite-o. Am găsit-o. Ia să vedem ce e acolo. Ei, lasă-mă să-mi iau comoara. Hai că e bine. Hai că e bine. Avem fier, avem emeralde, o bucată de aur și avem acolo o poțiune. Peștișori prăjiți. Bun. Unde să le mai pun? Am o grămadă de chestii strânse de nu știu unde. Să luăm emeraldele astea că sunt bune. Water breathing. Chiar bună. Aia, poțiunea e chiar bună. O să ne folosească cândva. Când o să trebuiască să stăm în apă mai mult timp. Ce să mai las? Am lăsat târnăcopul ăla. Chestia asta... Hai că iau și pe asta, dar nu-mi folosește la ceva, cred. Am luat și chestiile astea și... Hai să plecăm de aici. Aș vrea totuși să mai găsesc un sat. Ia uite, ce se vede acolo? Dar ce se vede în zare? Încă un sat. Ăsta pare să fie mai poziționat mai bine. Ia să văd eu. Ia să mă duc eu să le explorez puțin. Mi-a uitat barca. Băi frate, cum să-mi uit barca? Barca mea. Unde e? Aici am lăsat. Aici este, mă așteaptă barca mea. Uite-o. Hai bărcuță, du-mă la satul ăsta. Să vedem ce de capul lui. Ce sat mai ești ăsta? Că e pus așa. Ăsta e pus bine
E lângă ocean, lângă mare, ce e asta aici. Și e poziționat bine, văd. Dar sunt cam puținele case din câte văd eu. Hai să-l explorăm și pe ăsta puțin. Poate. Poate mi fac și eu o casă lângă ei aici. Sau poate nu. Vreau să iau barca asta, nu vreau să o las. Asta să fie barca mea norocoasă. În partea, nu în partea asta pe aici. Pe aici, că e mai scurt. Așa. Hai să vedem ce găsim și prin casa asta. Pare promițătoare în casa asta, doamne. Satul ăsta, pardon. Satul ăsta cu villageri. Arată binișor. E poziționat bine. Dar parcă... Ia, au și ceva pe aici sau? Ne. Nu, cred că o să stau mult timp nici pe aici. Dar să mai puțin prin casele lor. Da, au puține case, sunt puțini villageri. Ia zi, mă, faci un trade? Face și el. Ia, ceva aici? Ne, nimic. Nu știu să zic. Nu prea-mi place nici asta. Cred că o să-mi văd de drum în continuare. Nimic aici a mai fost. Da, cel mai probabil. Cel mai posibil, probabil. O să-mi văd de drum în continuare că... Nu am ce să fac nici aici. Îmi pare rău. Dar nu. O să plec mai departe și o să revin cu un nou sat, sper. Eu. Și după multe alte căutări, ia uitați-l, noul sat. Să sperăm că ăsta e ultimul, că m-am săturat să mai tot caut. Și... să vedem. Eu sper să fie ultimul. Arată bine. Place, e pus, poziționat sus acolo. Ia ce găsim aici. Iarbă, ce aveți acolo? Ne-am crafting table înapoi. Ce-am făcut? S-a aruncat sămânța. Îmi iau crafting table înapoi. Asta e tot sat de la de savană, dar arată bine, văd. E poziționat bine. E pe munte, e tot ce trebuie, cred. Zic. Ia să vedem. Are și pisici. Are și fermă. Ferma asta ce s-a întâmplat cu ea pe aici? Cred că a venit valul și a luat-o. Uite o pisică. Vrei un pește? Ia pește. Nu. De ce nu le... e prăjit ăsta. Firai tu de pește. Asta mă mănânc eu dacă îmi dau la pisici. Place mie peștele. Ce aici? Un chest cu hârtii. Nu vreau. Hai să explorăm satul ăsta, să vedem ce găsim prin el. Poate găsim ceva bun. Aici? Băi, dar voi mâncați numai ierburi, mă? Dar ce sunteți? Vraci? Ce sunteți voi? Un copil! Ce faci, copile? Băi, lasă-mă să intru și eu în casă. Eu să joacă singur în pat. Băi, vreau să mă joc și eu cu tine aici. Mă lași? Nu mă lași. Nu mai stau, las. Aici, nimic. Sus acolo. Puțin fân. De uite ce mare e satul ăsta. Băi, incredibil. Sunt foarte multe case aici. Satul ăsta e foarte populat. Îmi place. Pot să zic că ăsta îmi place. Și hai să urcăm sus acolo. Să vedem și casele alea de acolo sus. Ce-s cu ele? S-a făcut și noapte. Că trebuie să dorm în curând. Ia uite, căzut apa aia de acolo. Interesant. Cred că apa aia distruge recolta asta. Să vedem acum. Auzi un copil. Unde ești, mă? Uite-l aici. Copile. Berul ăla n-am găsit nimic. Cred ce e aici sus. Ce naiba? E... Da. Se treptele pe mai jos. Deci ce e ăsta? Eu tot n-am înțeles pentru ce ai făcută casa asta. Ce se poate face aici? Te ascunzi? Ce faci? Mamă, s-a făcut noapte. Hai să dormim. Scoate de patul și bagă somn.
Oh, bună dimineața! Ne-am trezit cu chef de viață satul ăsta, care îmi place. Hai că e frumos, nu? E destul de frumos. Oi, salut copile! Aici avem un cave? No, no. Vreau să urc sus. Să văd și sus acolo. Ia, să vedem cum se vede de sus. Adică, știi ce zic? Priveliște de sus. Ia uite-o. Ca lumea. Genial. Mamă, dacă am abrupt de aici. Dacă... nu scap cu viața dacă o să cad de acolo. Și mai sus. Avem și mai sus ceva. Ai o casă pe acolo. Sătean. Sau de o pisică. Cred că e o pisică pe acolo. În partea asta se vede bine. Să vedem partea cu satul. O să vede satul de sus de tot de aici. Din deal. Ia. Băi, să vede ca lumea. Mie îmi place. Ia. Mai jos, cu banul mai jos. Deci un săten aici. Băi, salut, băi. Ce faci? Ești aici singur. Tu ești Daniel Sihastru. Te-ai pus singur aici, ți-ai făcut un baraj din fân. Dar nu e singur, de că mai ai pe cineva. Mai ai un săten pe lângă tine. Deci pe ăsta s-a închis. Haide mă, urcă sus. S-a închis cu oile acolo. De ce de chestii de-astea poți să stai aici? Ai ceva mă înăuntru? Altul nu faci nimic, ți-e lene, tu ești lene și da, ai ceva acolo. Îți iau și o pâine asta, te duci să muncești pentru altă pâine. Uite și pe săteanul ăsta care s-a închis cu oile acolo. Ia să sar eu acolo la el. Hop, jump. I-am lovit o oaie. Băi, ai mă ușa aici, ieși, eu vreau să ies, nu vreau să-ți rup ăsta. Uite aici. Hai, stai acolo. Băi, ți-ai și tu aia, nasol. Aici avem ceva, tot pâine. Hai că e bine că au și ei pâine, măcar tal lucru să aibă și ei aici în stat. Să aibă ce mânca. Hai să... Cred că ne mai uităm puțin pe aici. Băi, chiar îmi place satul. Chiar arată foarte bine. Chiar aici o să mă stabilesc. Chiar m-am hotărât. Băi, copil, ce faci, mă? A venit apa peste tine. Stai să te ajut, naiba, să spun. Că te înnești pe aici, mai te văd la știri. La știrile din Minecraft. Cu plăcere, mă. Hai, pa. Vreau să urc înapoi sus, să mă uit mai bine unde să-mi fac casa. Aș vrea să fie undeva sus, să am priveliștea satului. Ar fi chiar frumos asta. Dar să mă uit mai bine prin zona asta. Aici nu, că e prea periculos. Nu vreau să fiu sinucigat, să mă trezesc dimineața, direct în prăpastie să mor. De fiecare dimineață când mă trezesc, prima lucru care îl fac e să mor. Nu mi-ar place chestia asta. Hai să mai căutăm aici, nici atât că e mic. Mai căutăm. Hai să ne mai uităm pe aici, prin zonă. Ia uite, avem și un izvor de lavă aici. Când se face sete de ceva fierbinte, poți să bagi capul acolo să te înfierbânți, nu să te răcorești. Hai să vedem pe unde să facem noi casa. Ce bine să vedeți de aici. Aici oare sau mai jos? Cred că mai jos puțin. Ar vrea să fie totuși lângă... Cât de cât aproape de sat. Uite, cred că aici unde e oaia asta. Cred că aici. Uite, aici ar fi perfect. Se vede bine. Da, mai defrișez eu puțin pe acolo să vadă satul mai bine. Am eu grijă de toți. Și de toate. Cred că aici o să-mi fac căsuța. Hai să punem crafting table-ul. Să facem și noi. Băi, ce faci, mă? Salut! O să fim vecini, apropo. Știai asta? O să-ți placă, stai liniștit. O să-ți dai un job să faci ceva. Și crede-mă că o să fie bine. Să fac niște chesturi momentan. De fapt, nu o să fac... să fac iron-ul ăsta. Să fac... lingourile astea de fier. Ca să fac o lopată. Să am o lopată bună. Și trebuie să fac chesturi. Să fac 2 chesturi. De fapt, un chest de la mare. Un large chest. Ca să... Asta nu mai trebuie, că am luat deja comoara. Ia să vedeți cum le-am greșit acum. Na.
Alo. Aiure. Gata. Și acum să las toate chestiile care nu le mai folosesc acum, să pot să mă apuc să-mi fac căsuța. Aici să-mi las toate chestiile și să pregătesc terenul pentru casă. Patul ăsta lasă-l că trebuie să-l pun aici să mai dorm. Și să mai las așa, așa. Să-mi și fiind de stilul ăsta că n-am ce să fac cu el. Cam atâta, nu? Acum... stai că aveam... să am saplingurile astea din junglă. Să le plantez pe aici. Poate crește ceva, hai să le plantez mai aici mai încolo, să nu mă încurce. Câte aveam? 2 sau 3? Câte am? 3, nu? Da. Șbang. Hai. Creșteți mari, să mai dea steplingul să fac un copac de la mare frumos să l-am aici, să am umbră la casă. Și gata pentru astăzi. Am terminat de făcut aici, de pregătit platforma. Aproape. Dar trebuie să mă pun să dorm că uite se face noapte în curând. Și nu o să mai pot să lucrez, că să mă deranjeze prietenii ăia la alții. Știți care zic? Am să pun patul aici să mă pun să dorm. Dar nu merge? De ce? Încă noapte? Hai să mai dau o lopată, 2, zic așa. Ia. Dacă mai dau, dar parcă vreau somn totuși. Haide. Gata. Și ne-am pus la somn și ne trezim dimineață cu chef de treabă. Și gata, am făcut temelia, ca să zic așa, fundația la casă. E să tai eu copacul ăsta de junglă. Poate mă deși niște saplinguri, zic așa. Chiar aș vrea să fac unul de la mare, să-mi țină umbra aici la casă. Nu? Să încingă casa de la soare. Să spal pe tot ca să-mi dropeze sapling ceva. Ia să vedem. Haide mă, dăm ceva, banane, ceva, bețe, dăm ceva că ești din junglă, nu-și de cocos. Dă-și tu ceva din tine de acolo, aruncă ceva pe jos, nu fi rău. Îmi trebuie și mie acolo. Așa, să vedem. Asta n-a crescut, trebuie să crească și ceilalți 2. Nu înțeleg de ce naiba n-au crescut ceilalți 2, dar în fine.
ar trebui să mă duc după lemn. Aș vrea să fac... vreau să fac stâlpii doar din lemn. Și gata, am adunat lemnul. Acum mergem să punem stâlpii. Mai zis că vreau să fie doar din lemn, să arate cât de cât binișor acolo. Și măcar să fac și eu puțin în acoperiș. Sper să apuc episodul ăsta, că a durat cam mult episodul ăsta. Toate căutările mele de sate, de toate chestiile, a durat cam mult. Și acum am să mă apuc de stâlp, cred. A rămas alea acolo. De ce n-au căzut? Oh, a căzut copacul ăsta în fața mea. Ia uitați-vă cât de tare. Foarte tare. Să crească și altul. Dar n-a dropat niciun sapling, n-am văzut pe jos pe acolo de la ele. Nasol. Ce să zic? Uite, asta trebuia să crească și ăsta. Gata, mă apuc de treabă din nou. Și gata, am terminat de făcut și acoperișul provizoriu și stâlpii. Cred că e de ajuns pentru episodul ăsta. Am făcut destul, am tot căutat sate și m-am tot plimbat, am găsit și comoara și eu zic că mi-ajunge pentru episodul ăsta. Sper să vă fi plăcut ce ați văzut în episodul ăsta. M-am chinuit puțin cu el. Aș aprecia foarte mult dacă ați da un like și un subscribe pentru acest episod. Și ne vedem data viitoare la episodul 3, unde vom termina casa și vom mai face multe alte chestii. Ia uitați ce a pus frumos, a? Frumos rău, a?